pentru sultanele de la Servisi Fileu. kullanıyoruz. O reprezentativă care la precedentele două Baladın. turnee finale a luat de Ve fiecare dată şans anı. medalie. Ace geliyor. Bronz în Hande 2017, Baladın'dan. argint în 2019. Să vedem dacă va fi Hande'nin aur. ace'i. Asta după ce İlk ace'imiz 2015 maçtaki. semifinala a terminat pe 4. Deci au venit pe 4, 3, 2. Teoretic, dar și logic în același timp ar trebui să vină 1 acum. O să vedem dacă Serbia e de acord cu asta. Evident că nu va fi de acord. Serbia își dorește și ea să facă tripla, adică să câștige 3 europene la rând. Plus că, vă reamintesc, partea finală a competiției se dispută la Belgrad. Mingea a fost în teren. Nu? Dışarıda Hande Baladın. Da, să vedem un challenge aici. Bir görüntülü değerlendirme isteği gelecek mi milli takımımızdan? Giovanni Guidetti cere până la urmă, da. Evet, geliyor. Giovanni Este Guidetti'den. primul challenge din această partidă, dar asistentul de linie și arbitrul principal au Bakalım fost içeride mi fermi. dışarıda mı top? Vine repede. Mingea bună Top içeride, hem de bayağı içeride. Totul teren. Sayı milli takımımızın Hande'nin ikinci ace'i bu.